Bună seara, dragii mei prieteni, și bine v-am regăsit! Iată că sunt mai mult decât parolistă. Este și 19 minute, am spus că ne vedem la și 20 de minute. Dragilor, mă bucur foarte mult să fiu în această seară alături de dumneavoastră cu o temă excepțională pentru toți oamenii care doresc să evolueze, doresc să învețe astăzi mai mult decât ieri și să aducă un sens și mai frumos acestei vieți. Și am ales cu multă atenție subiectul pe care îl vom trata în această seară și vă asigur că vor fi foarte multe conștientizări. Iar cei care vor rămâne până la finalul acestui live, care va dura aproximativ o oră, începând de astăzi, prin conștientizările pe care le vom primi cu toții în această seară, viețile noastre, ale tuturor celor prezenți, vor fi pe plus valoare și, îndrăznesc să spun, mai frumoase. Iar dacă veți și pune în practică ceea ce vă recomand în acest live pentru dezvoltare personală din această seară, cu siguranță la o săptămână distanță o să spuneți: wow, dar ce stare de bine am, dar parcă lucrurile se așează mai ușor, dar parcă mă simt mult mai bine, dar ce s-a întâmplat? Păi ce s-a întâmplat? Îți amintești că acum o săptămână ai fost alături de mine în acest live și iată răspunsul. Așadar, dragi prieteni, în această seară vom vorbi despre puterea recunoștinței. Dar nu înainte de a mă prezenta și nu înainte de a vă spune motivul real pentru care am ales acest subiect. Pentru cei care mă cunoașteți, vă salut cu multă bucurie, dar pentru cei care mă vedeți pentru prima dată, ce puteți afla despre mine? Că sunt un om care iubește viața, care se bucură foarte mult de existența aceasta pe pământ și care onorează foarte mult bunătatea lui Dumnezeu, pentru că, iată, trăim aceste vremuri frumoase și învăț în fiecare zi cum să aduc mai mult plus valoare vieții mele, cum să mă pot bucura mai mult de această trecere pe aici, prin viața aceasta, pentru că nu suntem eterni, ci avem undeva la 80 de ani, plus minus 10 ani la dispoziție, mă rog, alții mai mulți ani, alții mai puțini, dar cert este că această experiență pe care noi o trăim pe pământ poate să fie una excepțională. Și pe lângă alte aspecte de care este bine să ținem cont, iată, această autodezvoltare, autoeducație are un rol și joacă un rol foarte important în modul în care putem percepe viața și în modul în care putem să vedem și să înțelegem mai bine ceea ce ni se întâmplă. Iar ceea ce m-a determinat să aleg această temă, evident, ceea ce vă prezint, eu cred, aplic, trăiesc, da, după ce vă recomand de multe ori și dumneavoastră, și recunoștința face parte din viața mea. Este un stil de viață de mai mulți ani, cred că nu aș putea să cuantific exact, dar de foarte mulți ani trăiesc în acest mod de a fi recunoscătoare pentru viața mea. Și de când conștient am adus acest lucru în viața mea, absolut că zilele mele sunt mai frumoase, viața mea este mai frumoasă și, cum spune Louise Hay, în fiecare zi poți să ai parte de miracole și viața să fie un miracol peste miracol, peste miracol și așa mai departe. Deci mă reprezintă și cred foarte mult în ceea ce o să vă spun și dumneavoastră.
Nu sunt adevăruri absolute, dar eu cred în ele. Pentru mine toată informația pe care vă prezint și pe care v-am pregătit-o reprezintă adevăr absolut pentru mine, dar dumneavoastră luați atât cât vi se potrivește, cât credeți că vă este oportun la acest moment și aplicați în viața dumneavoastră atât cât considerați că este cazul. Aș începe, dragi prieteni, cu o întrebare și am rugămintea, dacă doriți să fiți active alături de mine și live-ul acesta să aibă și mai mare sens. Întrebarea este: când ați fost dumneavoastră ultima dată recunoscători cu adevărat sau când ați simțit recunoștința cu adevărat? Față de cine sau față de ce? Și vă invit să scrieți, dacă doriți, bineînțeles. Ar fi foarte important pentru dinamica subiectului nostru să lăsăm câteva mesaje și dacă le voi vedea am să le citesc cu multă bucurie. Dar vă puteți gândi, dacă vreți scrieți, dacă nu, nu. Însă acest răspuns este important ca o primă conștientizare înainte de a intra în miezul subiectului. Iată, când am fost ultima dată recunoscători? Pentru cine? Sau pentru ce? Și am să vă spun de mine. Eu sunt recunoscătoare probabil de 10 de ori în fiecare zi. Am infinite motive, am sute de motive pentru care să fiu recunoscătoare, dar de câte ori mă gândesc la acest lucru, la acest bine, la motivul de recunoștință. Și astăzi, de pildă, am avut mai multă treabă și la un moment dat am vorbit cu cineva și, evident, îți dai interesul să ajuți omul cum poți tu mai bine. Și după acel apel mi-am făcut o a doua cafeluță. Știți că mie îmi place cafeaua foarte mult, mă relaxează și am avut un moment de reflexie și efectiv m-am reconectat cu mine și m-am uitat așa de jur împrejurul meu și am găsit motiv real de a fi mulțumită și recunoscătoare și efectiv am simțit parcă fiecare gură ușor fierbinte de cafea, așa cum îmi place mie să o servesc, și simțeam căldura cănii și era un moment de bucurie și de reală recunoștință. Haideți să vedem, dragilor, ce este recunoștința, că iată, vorbim despre recunoștință, dar nu toată lumea poate că a definit acest cuvânt și cred că pentru noi toți este utilă o definiție așa în mare, pe înțelesul nostru al tuturor, să putem înțelege, iată, cuvântul cheie. Ce este recunoștința? Una dintre definiții care mi-a plăcut foarte mult și care rezonează cu mine este aceasta. Recunoștința reprezintă capacitatea de a conștientiza, dar și de a aprecia lucrurile bune din viața noastră, indiferent cât de mari sau cât de mici sunt. Iată, ce înseamnă recunoștința? Deci conștientizarea de a aprecia ceea ce ți se întâmplă, ceea ce ești, ceea ce ai, da? Lucruri mici și lucruri mari. Asta ar fi o definiție generală, să zic așa, a recunoștinței. Dar, din perspectivă psihologică, pentru că știți cu ce mă ocup, recunoștința activează zonele din creier asociate cu dopamina și serotonina. Dopamina și serotonina știm că sunt acei neurotransmițători ai stării de bine. Și iată, este foarte important
să lucrăm, da, cu creierul nostru și să ne aducem intenționat activități sau stări care să genereze, iată, o abundență a acestor neurotransmițători de dopamină, de serotonină, iar recunoștința face asta pentru că activează acele zone ale creierului responsabile de acești neurotransmițători. Dar, din punct de vedere spiritual sau filozofic, haideți să vedem cum este privită recunoștința dintr-o altă perspectivă decât psihologică. Din acest considerent filozofic, spiritual, recunoștința a fost cultivată de foarte mulți ani, chiar de mii de ani, în aproape toate culturile și noi vom da două exemple, de pildă budismul și creștinismul aduc în discuție și pledează pentru recunoștință. Chiar dacă termenul acesta este oarecum mai nou, dar noi știm și în religia noastră creștin-ortodoxă, iată, să fii mulțumit, să apreciezi, mulțumește-te cu ce ai, fii recunoscător sau fii mulțumit, da? Asta înseamnă recunoștința. Iar mai departe, un lucru foarte, foarte important de ținut minte, recunoștința nu înseamnă negarea problemelor, ci recunoștința înseamnă echilibrarea perspectivei. Pentru că sunt probabil oameni care vor gândi bine, dar numai zen, adică numai de bine, dar n-a zis nimeni nici de zen, dar n-a zis nimeni nici să fim, cum s-ar spune, doar pozitivi, deși eu cred că este bine să ne îndreptăm către direcția aceasta de plus, dar recunoștința sub nicio formă nu înseamnă că noi negăm adevărul, ci dimpotrivă, recunoștința, însuși numele, recunoștință, recunoașterea adevărului pe care îl trăiești, da? Adică tu intenționat, prin această conștientizare, vei avea capacitatea de a recunoaște adevărul din viața ta. Și să dăm un exemplu. Poate că, neavând aceste conștientizări, suntem luați de foarte multe aspecte ale vieții și mintea noastră, o să vedeți, tinde să meargă mai spre negativ și când dorești să integrezi recunoștința în viața ta, îți vei da seama, prin conștientizări, în primul rând, îți vei da seama că și atunci când ai posibilitatea să-ți satisfaci setea, să-ți astâmperi setea, cum se spune, e un motiv real de recunoștință, adică este un motiv real de recunoaștere al acestui adevăr. Recunosc că am acest pahar cu apă, e o binecuvântare să am apă potabilă și să-mi potolesc setea. E sănătate, e viață, apa este viață. Și atunci, iată, poate ați spune un exemplu banal, dar nu este banal. Când înveți și conștientizezi recunoștința, profunzimea recunoștinței, îți vei da seama că lucrurile poate mici sau nesemnificative altădată pentru tine sunt de multe ori cele mai importante lucruri, cele mai mari binecuvântări. Așadar, recunoștința înseamnă recunoașterea adevărului și nici de cum negarea problemelor, ca să fim, cum să spun, pe înțeles și să nu lăsăm așa loc de interpretări. Dar, care sunt beneficiile recunoștinței? Ei bine, nu văd mesajele dumneavoastră. Dacă o să-mi scrieți, eu am să le văd. Și live-ul acesta, să știți că este foarte dinamic, dar și cu aspecte practice, pentru că
acolo informația este integrată bine când vorbim și de parte teoretică și de aspecte practice. Beneficiile recunoștinței sunt mai multe și eu în seara aceasta o să vă prezint 3 beneficii foarte importante pentru a integra recunoștința în viața noastră. În primul rând, recunoștința are un rol emoțional. Deci, din punct de vedere emoțional, recunoștința este foarte importantă. Iată de ce. Vă voi da 3 explicații din acest punct de vedere. În primul rând, prin recunoștință, ajutăm la scăderea anxietății, chiar și a depresiei, pentru că depresia, știm, are mai multe praguri, da? Deci nu înseamnă că orice om aflat în depresie există un singur stadiu, nu sunt foarte multe stadii, dar aceasta, iată, poate fi ca și stare îmbunătățită, da? Și atunci, prin recunoștință, putem să îmbunătățim această stare anxioasă, chiar să diminuăm starea depresivă. De asemenea, prin recunoștință, suntem pe zona emoțională, da? Creștem starea de bine. Și numai ce am spus, iată, creierul nostru, cu cât suntem mai recunoscători și avem aceste momente conștiente de recunoștință, vom secreta la nivelul creierului nostru, la nivel chimic, mai multă serotonină, mai multă dopamină și automat starea noastră se va îmbunătăți. Și nu în ultimul rând, tot pe palierul acesta emoțional, reducem tendința de a rumina. Și am să și definesc acest cuvânt din această perspectivă, da? Adică, de multe ori, poate rămânem așa prinși într-un aspect al vieții și stăm acolo și ne gândim, poate într-o supărare, poate, eu știu, într-o stare mai tensionată. Evident, supărarea, tensiunea, toate acestea vor secreta cortizol, adică alți neurotransmițători care nu sunt ai stării de bine, ci ai stresului. Și atunci această ruminație, iată, poate să se reducă prin faptul că tu ești recunoscător și automat schimbi perspectiva și starea ta se poate schimba și ea. Dar, trecem mai departe. Recunoștința are beneficii pe lângă zona emoțională, iată, și din punct de vedere social. Și doresc să evidențiez de asemenea 3 aspecte. În primul rând, prin recunoștință ne putem îmbunătăți relațiile, aceste relații interumane. Aici mi-ar plăcea să vin cu mai multe exemple, dar vreau să mă încadrez în timp și atunci trecem în revistă așa aceste conștientizări, dar gândiți-vă cât de important este să fim recunoscători față de colegii noștri, față de prietenii noștri, evident față de familia noastră, da? Dacă cineva este drăguț cu tine, din orice punct de vedere, adu-i recunoștință, mulțumire, da? Recunoaște acel gest, adevărul din acel gest și atunci, absolut că prin recunoștință, relațiile noastre interumane, iată, din punct de vedere social, toate aceste aspecte pot fi îmbunătățite. Dar mai ajutăm și iertarea, cât și empatia. Tot în zona socială încadrăm aceste aspecte, pentru că dacă ești recunoscător, bineînțeles, cultivi și fructifici empatia, dar cu siguranță și iertarea atunci când este cazul. Și nu în ultimul rând, tot pe zona socială, recunoștința creează conexiuni autentice, reale, sincere, în prezent, da? Este foarte important când tu ești recunoscător, automat recunoști un adevăr și
vii în prezent, deci nu ești într-o stare, eu știu, anxioasă. Recunoștința te va ajuta foarte, foarte mult din acest punct de vedere. Și nu am terminat, am spus că vă voi prezenta 3 zone ca și beneficii ale recunoștinței. Am spus de zona emoțională, socială, dar iată, recunoștința ne ajută și din punct de vedere fizic, biologic, ne ajută această recunoștință. Iată cum. Din punct de vedere fizic, recunoștința ne poate îmbunătăți somnul. Și eu practic acest mod de a fi recunoscătoare seara înainte de culcare, chiar și rugăciunea pe care o fac, o consider ca un simbol al recunoștinței și automat că somnul este mai bun. Când tu mergi la culcare, pui capul pe pernă și recunoști adevărul, binele din viața ta. Doamne, îți mulțumesc că am avut ce să mănânc. Lucruri simple. Îți mulțumesc că am un acoperiș deasupra capului. Îți mulțumesc că familia mea este sănătoasă, că eu sunt sănătoasă, că am cu ce să mă învelesc, că am o pernă sub cap, că mă simt în siguranță, că acestea sunt aspecte, le-am numit noi foarte banale, dar atâția oameni nu le au și dacă le avem, există real, iată, motiv de recunoștință și, bineînțeles, somnul va fi altul pentru că, chimic vorbind, creierul secretă acești neurotransmițători ai stării de bine. Versus, dacă nu suntem recunoscători, mintea noastră poate să gândească aspecte mai puțin pozitive, care să ne agite somnul, care, chimic vorbind, creierul să secrete cortizol și alți neurotransmițători ai stresului și te gândești, măi, de ce nu adorm? Păi cum, când tu ești agitat, da? Sângele tău se agită când tu te gândești la câte probleme ai și n-ai rezolvat aia și ești în conflict cu nu știu cine. Dar când ești recunoscător că Dumnezeu ți-a mai dat o zi și te pui în pat cu capul pe pernă și te gândești, Doamne, îmi place viața aceasta, e atât de frumoasă, vreau să mă trezesc și mâine. Sunt foarte recunoscătoare și vreau să mă bucur, Doamne, de această existență și să fiu la fel de sănătoasă și mâine, facă-se voia Ta în toate, pun capul în pernă, la somn, cu inima plină de mulțumire și realitatea va fi cu totul diferită. Dar, iată, tot din punct de vedere fizic, dar biologic vorbind, tensiunea arterială poate să scadă. Prin iată, această recunoștință, pentru că vorbim de creier, creierul comunică cu toate organele și am spus în alte materiale, avem, le spunem noi așa, tot un fel de neuroni la nivelul organelor, la nivelul celulelor organelor noastre, dar nu se numesc neuroni, sunt de fapt niște celule nervoase care comunică cu creierul. Orice organ, de fapt toate organele comunică cu creierul nostru și atunci evident că putem, iată, să ne ajutăm foarte mult și tensiunea arterială să fie mai scăzută. Și nu în ultimul rând, din punct de vedere fizic, putem să avem mai multă energie prin faptul că reducem stresul cronic. De vreme ce aduci recunoștința, creierul tău secretă serotonină, secretă dopamină, o cantitate de dopamină, că dopamina știm are și o față și alta, adică nu este chiar atât de bună întotdeauna, știm secretele dopaminei, dar cu siguranță stresul poate să fie diminuat prin faptul că tu, la nivel chimic, secreți neurotransmițători ai stării de bine și ușor, ușor celulele tale își îmbunătățesc starea. Da, și să vă dau așa un exemplu real.
V-am spus, eu sunt recunoscătoare de mai multe ori, de foarte multe ori într-o zi, dar și seara când merg la culcare, dar sunt recunoscătoare de pildă când merg pe stradă și văd oameni care lucrează în căldură sau iarna, în frig, construiesc, sunt afară cu betoane și de foarte multe ori, soțul meu poate să confirme asta, afirm următoarele. Binecuvintez mânuțele acestor oameni. Nu știu, așa gândesc, așa simt, așa verbalizez această conștientizare și recunoștință și de asemenea mi-a venit acum un alt exemplu. Duminica, mai comandăm, eu știu, de mâncare, da? Din când în când. Și onorez cu tot respectul, cu iubirea și admirația și binecuvintez mânuțele tuturor oamenilor care au contribuit la mâncarea pe care eu o am pe masă duminică, când poate eu nu doresc să gătesc, dar alți oameni sunt la muncă, poate eu comand la ora 5 după amiază, ei sunt de dimineață la muncă, cu picioarele umflate, cu dureri, cu probleme acasă, mulți dintre ei, poate pe un salariu mic, și acele mânuțe și-au dat tot interesul, da? Clientul să fie mulțumit și sunt atât de recunoscătoare că eu puteam să fiu în locul acelor oameni. Și atunci îi mulțumesc cu toată ființa mea lui Dumnezeu și Universului pentru realitatea pe care eu o trăiesc și onorez acele suflete și soțul meu de asemenea ar putea să confirme și chiar și mama mea de foarte multe ori și nu doar când comand mâncare, pentru că asta nu se întâmplă foarte des, dar am dat un exemplu, ori de câte ori se întâmplă asta. Dar mergem la piață, facem piața, cumpărăm legume, cumpărăm ca orice om. Onorez mânuțele care au făcut acea brânză, dar și văcuța respectivă, da, și natura, pentru că a hrănit văcuța și așa mai departe. Onorez pe agricultorii care au crescut acele roșii, câtă muncă, eu știu foarte bine că provin din mediul acesta și știu ce înseamnă agricultura și pentru mine acești oameni eu nu-i pot numi țărani, eu nu pot să spun merg să cumpăr de la țărani. Parcă este ușor peiorativ acest cuvânt și pentru mine sunt oameni excepționali, pentru mine sunt superiori și eu îi onorez la nivel de suflet și prin modul meu de a mă comporta, le arăt această apreciere, dar în inima mea sunt foarte recunoscătoare și față de Univers, față de Dumnezeu, pentru că, iată, avem roluri diferite. Viața pare foarte diferită de la un om la altul și atunci, dacă tu vezi că parcă muncești un pic mai diferit față de un alt om, parcă munca ta, banul tău îl câștigi nu stând afară în cer sau cu capul în soare unde sunt 45 de grade. Mâinile tale nu sunt tăbăcite de durerea sacilor, de molus și așa mai departe. Și atunci, chiar dacă și toți muncim pentru fiecare bănuț cinstit, să onorăm munca care este mai ușoară. Mama, când eram mică, mi-a spus așa: ce este mai grea, sapa sau e mai greu pixul? Da? Și atunci, evident, pixul este foarte ușor, motiv pentru care am pix în mână și am ales ca viața mea să fie reprezentată de pix și nu de sapă. Și atunci, dragilor, iată, avem motive reale de recunoștință. Trecem mai departe. De ce? Foarte important. Ce spunem acum este foarte important. De ce uităm să fim recunoscători? Că noi știm, dumneavoastră știți ce discutăm acum, nu este informația nouă. Ați auzit-o de foarte multe ori și reauzit-o mulți dintre dumneavoastră sub diferite forme, din diferite surse. Dar, cu toate acestea, parcă
ne intră pe ureche și iese informația rapid prin cealaltă, fără să rămână undeva acolo să ne fie de folos. O explicație ar fi, tot din punct de vedere psihologic, creierul are un bias, o tendință pentru negativ. Noi știm, nu toți, dar prin ce vă spun o să știm toți acum, cei de pe live, rolul creierului este de supraviețuire și nu prea o să vă placă aici dacă o să vă spun că și de reproducere. Aceste două aspecte sunt în interesul major al creierului nostru. Da, chiar dacă poate nu ne convine la toți acest adevăr, cercetările în direcția creierului, în neuroștiință și așa mai departe, au prezentat acest adevăr. Deci acesta este rolul creierului, printre altele, dar vorbim de un rol major. De ce este creierul responsabil? De supraviețuire, să trăiască, și de reproducere. Și atunci, păi ce interesează pe creierul meu? Că el secretă cortizol și îmi dă toate fricile și din ce în ce niște lucruri absolut ireale, niște imagini care nu se vor întâmpla niciodată, din ce în ce spre negativ, pe spirala aceea spre negativ, pentru că chiar nu-l interesează una la mână, el vrea doar să trăiască și nu distinge realul de ireal. Știm că nu distinge creierul realul de ireal și atunci, dacă te gândești la un aspect negativ, el va crea o dita mai povestea absolut ireală pe seama acelui gând. Și cu precădere, da, creierul nostru are această tendință să gândească spre negativ, dar recunoștința vine din pozitiv. Și iată, o primă explicație, un prim aspect pentru care nu ne amintim prea des să fim recunoscători, pentru că, de regulă, creierul nostru, dacă nu îi ținem frâiele, va merge clar pe arătură, metaforic vorbind, și atunci se va duce pe spirală în jos, așa cum este lui comod, pentru că rolul său este de supraviețuire. Dar mai avem o explicație, chiar 3 explicații foarte interesante. Iată, un alt motiv pentru a nu fi recunoscători, pentru a uita de recunoștință. Un lucru care ne include pe foarte mulți dintre noi. În ziua de astăzi trăim pe repede înainte, așa este viața. Și pentru că nu avem această educație, nu avem aceste conștientizări, vom uita de ceea ce este important pentru sufletul nostru, nu luăm în calcul aspecte importante, real importante pentru mintea și creierul nostru și atunci, sub nicio formă, nu vom avea aceste momente de reflexie și dacă nu le avem, nu va fi nici recunoștința, pentru că recunoștința în momentul de reflexie nu trebuie să fie de nu știu câte minute, să stai întins pe canapea, poți să ai un moment de reflexie de câteva secunde, de câteva zeci de secunde, de câteva 2-3 minute, de 1 minut și te va ajuta foarte mult acel moment, dar pentru că suntem într-o goană și până nu vom conștientiza propria goană, schimbări nu se vor face în realitatea noastră, dar toți cei care sunteți aici prezenți și care ați găsit acest material, cred eu că nu este întâmplător și cu siguranță toți care ați ajuns aici și v-ați oprit aici, sunteți în căutare de soluții pentru creștere, pentru evoluție, pentru a aduce plus valoare vieții dumneavoastră și vă felicit. Mai departe, iată, un al 3-lea motiv pentru care noi nu suntem recunoscători.
Și aici o să vă placă probabil destul de mult. Este o realitate. Faptul că ne comparăm prin prisma rețelelor de socializare. Deci, iată, comparația aceasta socială, dar în zilele noastre, iată, prin prisma rețelelor de socializare. Păi cum să fim recunoscători când nu avem această conștientizare, când nu suntem într-un mediu de creștere, când nu ne conectăm cu alți neuroni, cu alte creiere compatibile din acest punct de vedere și te uiți pe rețelele de socializare și te uiți de 100 de ori într-o zi sau de 1000 de ori într-o zi, vezi aproape numai foarte bine sau foarte bine sau toată lumea e fericită și așa mai departe. Și nu întotdeauna este la fel. Sunt puțini oamenii care împărtășesc, adică real trăiesc acea fericire pe care o împărtășesc sau acel bine. Și asta nu înseamnă că dacă oamenii sunt neapărat arată că au bani pe rețelele de socializare, da, prin stilul lor de viață, nu înseamnă că acolo este și fericire. Sunt oameni cu foarte mulți bani în depresii acute și stări foarte, foarte sensibile din punctul acesta de vedere, psihologic, emoțional, și problemele pot fi foarte, foarte mari. Dar, revenind, comparația socială, da, reprezintă un inamic din acest punct de vedere al recunoștinței, pentru că tu nu mai vezi adevărul din tine, că tu ai o cameră unde să dormi, familia ta este sănătoasă, tu ești sănătos, ai ce-ți trebuie, o bucată de pâine. Nu, tu te compari că unul are palat, unul are vilă, unul are tot blocul, altul are un cartier, dar altul are și o țară la o adică, ca și potențial financiar. Tu te plimbi cu nu știu ce mașină de 3.000 de euro, altul cu o mașină de 30.000 de euro și să nu uităm, dragi prieteni, întotdeauna vor fi oameni mai jos decât noi din toate punctele de vedere și mai sus decât noi din toate punctele de vedere. Deci noi nu vom putea să fim văzuți întotdeauna, să fim văzuți vreodată ca cei mai buni, cei mai frumoși, cei mai bogați, cei mai deștepți, pentru că întotdeauna există un om mai frumos, mai bogat, mai deștept din toate punctele de vedere, întotdeauna. Dar există și un om mai sărac, mai puțin dotat intelectual, mai puțin înzestrat estetic și așa mai departe. Deci depinde unde vrei să te uiți. Din această perspectivă, recomandarea este uită-te în jos. Când vorbim de rețelele de socializare, vezi acei copii din Africa pe care eu vi prezint de multe ori în postări, unde și noi sprijinim inițiativa respectivă, unde la 6 secunde, conform UNICEF, un copil moare de malnutriție. Este realitate, UNICEF a prezentat acest adevăr și de aceea și noi ne-am îndreptat atenția, așa cum putem în fiecare lună să putem ține în viață câțiva copii, dar să le asigurăm și educația și ne gândim și la acei copii. Nu ne scot nici pe noi banii din casă, dar dacă eu am ce să mănânc, mă bucur că pot totuși să asigur hrană la alte sufletele care nu au nici apă potabilă, nici educație, nici mâncare, sunt foarte bolnavi, de cei care apucă să fie adulți, în general decedează foarte repede, de tineri, copii foarte mulți orfani și așa mai departe. Am încheiat paranteza, nu despre asta discutăm, dar iată, eu când mă gândesc deci mă uit mai jos, nu mai sus, zic, Doamne Iisuse, dar eu sunt cel mai bogat om de pe pământ. Dar dacă eu m-aș uita la vile, palate, succes fulminant, exorbitant, aș spune, păi numai în depresia asta. Nu este cazul că eu gândesc într-un mod constructiv și văd o realitate care mă ajută. Dar dacă m-aș uita în sus, da, și m-aș lăsa condusă de aceste rețele de socializare, nu aș fi fericită niciodată, nu aș fi mulțumită cu nimic, pentru că întotdeauna m-aș compara. Există o persoană mai frumoasă, mai bună, mai deșteaptă, mai bogată, mai talentată, etc.
bine că există, asta este părerea mea, ori de câte ori văd, mă bucur și învăț și sunt repere pentru mine. Dar toată lumea gândește așa? Nu. Dacă ajungi să te compari, atunci creierul tău va secreta alți neurotransmițători diferiți de cei prielnici pentru recunoștință. Și nu în ultimul rând, dragilor, ne creăm o falsă idee că aprecierea, dacă stăm așa în această apreciere, în această recunoștință cu ce avem, noi nu vom mai evolua. Am auzit și eu de câteva ori și acest aspect venit din partea unor oameni, mă rog, spus diferit, dar ideea aceasta este, da? Păi bine, dacă eu sunt mulțumită cu ce am, înseamnă că stagnez, nu mai evoluez. Vorba aceea, nimic mai fals, da? Nu pot să zic așa, pentru că sunt atâtea lucruri false, nu ar fi chestia aceasta cea mai falsă. Dar, printre altele, o văd din punctul meu de vedere ca o rațiune nepotrivită și fără adevăr, întrucât, dimpotrivă, dacă apreciezi tu lumina, ai focus pe lumină și de acolo în sus, da? Dar dacă eu îmi pun focusul, atenția pe minus, de acolo în jos. Și atunci, iată, este un mit pe care noi îl scoatem la lumină. Prin urmare, recunoștința nu înseamnă stagnare. Am înțeles asta până aici, ci este despre echilibru între aspirație, da, perspectivă, orizont, planuri frumoase și apreciere. Despre asta este recunoștința. Dar haideți să vedem partea practică. Cum cultivăm recunoștința? Și vorbesc mai repede pentru că vreau să fac și TikTok și atunci să reușesc să fiu și într-o parte și în alta și nici pe dumneavoastră să nu vă țin mult, să nu vă răpesc foarte mult timp și pentru că am primit aici un mesaj, o să-l citesc cu multă bucurie. Bună seara, ai punctat foarte bine, ori de câte ori, atât eu cât și soțul meu facem pretenții la mâncare sau alte lucruri, imediat ne aducem aminte de copiii din Africa și revenim cu picioarele pe pământ. Mă onorează, Daniela, mesajul tău și îți mulțumesc, l-am citit cu recunoștință, l-am citit. Da, e realitate și așa stau lucrurile. De asemenea, v-am spus, probabil nu întâmplător, iată, am împărtășit chiar același gând cu acei copii, pentru că, și nu doar în Africa, sunt foarte multe zone în lumea aceasta extrem de sărace, poate puțin știute sau unele chiar nedescoperite. Deși ai spune în 2025, nu cred că mai moare cineva de foame. Ba da, foarte mulți oameni. Noi nu ne putem imagina cum este realitatea reală a acestui glob, adică nu 100% toți oamenii au acces chiar și la tehnologie și la ceea ce nouă în ziua de astăzi ni s-ar părea firesc și oarecum avem dreptul să avem ceea ce avem, e de la sine, dar nu e de la chiar sine, pentru că cineva cândva a muncit pentru binele acesta și iată, iar ne gândim, sunt niște oameni care, niște suflete, dacă nu mai sunt printre noi, care au făcut posibil binele pe care noi îl trăim astăzi. Și încă un motiv de recunoștință. Mulțumesc tare mult, Daniela, pentru interacțiunea ta. Trecem mai departe. Cum cultivăm recunoștința? Dacă doriți, vă puteți pregăti chiar un pix și o bucățică de hârtie ca să notați aceste aspecte simple, pe scurt și foarte practice. Și sunt lucruri de care și eu țin cont. În primul rând, se recomandă, ca să ne cultivăm recunoștința, simplu, la îndemâna oricui, fără niciun cost, să avem un jurnal al recunoștinței. De ce spun fără niciun cost? În orice casă există un creion, un pix și tot în orice casă există acolo o bucățică de hârtie, da?
Și atunci putem să ne scriem în fiecare zi 3 lucruri pentru care suntem recunoscători. Vom scrie 3 și ne vor veni 30. Dar oprește-te la 3. Care îți vin? Dar poate nu-ți vine niciun lucru semnificativ pentru tine și zici, păi n-am niciun motiv, pentru că tu ai, mă rog, gândirea este mai... nu-mi vine cuvântul acum că vroiam să pun acel cuvânt potrivit, dar ai alte așteptări și ești un pic mai exigent așa cu tine din acest punct de vedere. Și atunci poți să fii recunoscător că ai mâncat, poți să fii recunoscător că ai cu ce să te îmbraci, poți să fii recunoscător că te simți bine, ești sănătos, că familia ta este bine, că este cald în casă și așa mai departe. Iată, motive simple, că poți să deschizi un televizor, că poți să citești o carte, că poți să faci lucruri atât de simple, dar de o importanță deosebită. De asemenea, o altă recomandare ca și exercițiu ar fi să facem o practică verbală, adică să spunem mulțumesc în fiecare zi, dar într-un mod sincer și conștient. Să ne exprimăm recunoștința față de oameni, atât verbal cât și în scris, așa cum reușim mai bine și cum ne place mai mult. Și putem să facem o scrisoare de recunoștință către cineva și chiar vă recomand să faceți lucrul acesta. Poate că la început sunteți mai timizi, mai rușinoși, poate există oameni față de care să aduceți recunoștință. Cu siguranță copilul dumneavoastră vă oferă infinite motive pentru care să-i fiți recunoscător. Și iată, cui îi puteți arăta și spune recunoștința, dar cu siguranță soțul, pentru soț putem să fim recunoscătoare noi și soții pentru soții și atunci pentru partener poți să faci o scrisoare de recunoștință sau să găsești cel puțin un motiv în fiecare zi pentru care să-i fii recunoscător. Și vă recomand, poate că nu vă este facil să spuneți eu îți sunt recunoscătoare pentru acest gest, dar puteți să spuneți apreciez la tine acest aspect, acest gest. Apreciez la tine că ai intrat, ai venit acasă și ți-ai pus hainele în coș sau nu ai mai lăsat șosetele în baie sau ai strâns masa sau ți-ai călcat singur o cămașă sau apreciez la tine că mi-ai luat o înghețată sau mi-ai luat înghețata care îmi place. Apreciez la tine că dimineața când te-ai dus la muncă ai dus și gunoiul. Apreciez foarte mult asta, că uite, te-ai gândit la mine, nu? Apreciez la tine că ai dus tu copiii astăzi la grădiniță, la școală și așa mai departe, că m-ai ajutat, că m-ai îmbrățișat, etc. Și când o să spuneți asta, vă dați seama cât bine faceți în direcția opusă. Nu doar că dumneavoastră o să vă simțiți mult mai bine, pentru că din punct de vedere chimic, creierul nostru va secreta alți neurotransmițători, starea noastră de bine va fi îmbunătățită și starea schimbată per total în bine, da? Dar facem bine și în partea cealaltă. Și când poate dintr-o persoană ușor mai critică sau mai serioasă, dintr-o dată ai această conștientizare, dar îți faci tema pentru acasă și în seara aceasta când mergi la culcare îi spui partenerului tău, soțului tău, apreciez că ești în viața mea sau sunt recunoscătoare că ești în viața mea, sunt recunoscător. Dacă ați ști și știu că știți dumneavoastră, cei care sunteți aici în live, știți asta, dar dacă ar ști toată lumea aceasta, cât de important este că avem pe cineva în viața noastră și nu suntem singuri, că avem o familie, că avem acel suflet, acel partener, nu toată lumea
are acel suflet, acel partener, dacă noi avem acel suflet, acel partener, soț, iubit, iubită, soție, e o mare binecuvântare. Iar cum se simte sufletul acela când tu spui apreciez că existi? Aș fi zis pentru simplul fapt că existi, dar din punctul meu de vedere nu este un simplu fapt, este o minune, e un miracol în viața mea. Și atunci apreciez că există în viața mea acest miracol care te numești tu. Tu ești miracolul meu. Și cum s-ar comporta soțul, soția, când partenerul începe să-i vorbească așa? Nu sunt poezii, nu sunt nici aspecte de nepus în practică ireale, ci dimpotrivă sunt realități frumoase care ne schimbă viața și de multe ori destinul. Și nu exagerez nici când spun destinul, pentru că poate în momentul acesta cineva e într-o tensiune în familie, în relația de cuplu. Și acolo e nevoie de o schimbare, de o conștientizare și binele începe cu pași mici și îți dai seama de niște aspecte și începi să te comporți diferit. Tu ca bărbat sau tu ca femeie și să zici, măi, Laura are dreptate, adică hai să schimb puțin, să schimb puțin perspectiva și să nu mai fiu atât de critică. Și apropo, astăzi studiam un lucru pe zona de relații și știm că foarte mulți divorțează după ce se căsătoresc foarte repede, procentul este înspăimântător. Dar știți care este motivul? Aș spune problema? Marea majoritate a divorțurilor, într-un procent foarte mare, marea majoritate pornesc de la femei și conflictele și cererile de divorț. E un adevăr foarte, parcă deranjant pentru partea feminină, dar pentru mine are sens, nu este o cercetare proprie, dar are sens și iau de bun această informație, întrucât din ce am experimentat, din ce am văzut, din cazurile, din coaching, din ceea ce am interacționat eu în toți acești ani cu cuplurile pe care le-am avut în munca mea, îmi dau seama că, fără să judec, de foarte multe ori, în partea doamnelor, de acolo plecau foarte multe nemulțumiri și de foarte multe ori nefondate. Și atunci, iată, când noi începem să schimbăm lucrurile, totul se poate schimba. Și iar deschidem o paranteză. N-are legătură cu subiectul, dar știți că pasiunea mea sunt relațiile și această zonă pe formare sistemică mă pasionează cel mai mult. De foarte multe ori, noi, femeile, nu toate, dar multe dintre noi tindem să credem că infidelitatea are legătură doar cu zona sexuală și acesta este motivul și cu zona sexuală și cu aspectul fizic, dar de multe ori ne putem înșela dramatic, pentru că sunt foarte multe cazuri în care bărbații nu își înșeală partenera cu o femeie mai frumoasă, nici mai deșteaptă, nici din punct de vedere sexual, ci surprinderea este chiar mare să vezi că el de fapt caută validare, caută apreciere, adică recunoștință, ceea ce discutăm noi. Și când aud aspecte că niciodată nu i-am spus iubitului meu sau soțului meu că îl apreciez, sau am mai auzit o opinie care s-a părut puțin deplasată. Nu-i fă complimente soțului, asta spunea un specialist, să nu-l complimentezi că arată bine. Din punctul meu de vedere, eu nu intru în polemică cu nimeni niciodată, nu-mi exprim punctul de vedere niciodată pe rețelele de socializare din acest considerent, niciodată nu las aceste comentarii, dar mi s-a părut foarte ciudat ca acest aspect să fie gândit de un specialist și anume, repet, nu îți valida soțul din punct de vedere estetic, arată bine.
pentru că, nu știu ce explicație a oferit, mă rog, mi-aduc aminte, dar nu aducem în discuție, vă dați și dumneavoastră seama, nimic mai fals din punctul meu de vedere, ci dimpotrivă. Spune-i soțului tău cât e de frumos, ești de 10 ani cu el, spune-i, nu știu, așa cu 10 ani erai foarte frumos, că m-am îndrăgostit de tine și erai cel mai frumos, dar acum ești fermecător, ești bărbatul vieții mele, ai fost și ești, dar mă îndrăgostesc de tine pe zi ce trece, deci ești foarte frumos, ești foarte masculin, ești foarte atractiv, ești foarte sexy pentru mine, mă îndrăgostesc în fiecare zi de tine, ai întinerit, arăți mult mai bine, te-ai maturizat atât de frumos, iată, îl cucerești și nu o să îți aducă el mai des flori, nu o să fie el mai atent cu tine, nu o să te iubească el mai mult când tu te educi, dragă femeie. De aceea pledez pentru dezvoltare personală, spirituală și dacă este cazul vom face workshop-uri, nu online, și sesiunile acestea individuale le putem transforma în sesiuni de grup. Dacă este cerere, voi face lucrul acesta. Momentan sunt în foarte multe alte proiecte și nu este, consider eu, important, nu e cerere pentru așa ceva, dar dacă este și s-ar aduna un număr mai mare de persoane, doresc să vin și să susțin femeile care vor să aducă mai multă valoare vieților, căsniciei lor și doar prin conștientizări. Nu facem nimic, nu trebuie să avem bani mai mulți, nu trebuie să achiziționăm niciun lucru material, doar informație și informație integrată, conștientizată. Eu sunt omul conștientizărilor. Colegii mei știu asta din businessul pe care l-am, că eu de fiecare dată folosesc acest cuvânt în orice training, eu vorbesc de conștientizări. Trecem mai departe, am încheiat toate parantezele deschise până acum. Dragilor, un alt aspect și ca ultimă recomandare în ceea ce privește cultivarea recunoștinței. Respirația plus, deci respirația conștientă, da, plus recunoștința. Cum facem asta? Închidem ochii 2 minute și aducem în mintea noastră, dar nu forțat, că ne vin gânduri și gânduri, le lăsăm să treacă, nu ne identificăm cu ele și aducem în mintea noastră, cu ochișorii închiși, într-un moment așa de liniște, de calm, aducem în mintea noastră un obiect sau un om sau un aspect din viața noastră pentru care să fim recunoscători. Pur și simplu, nu e cadru, pentru mine este, dar poate nu pentru dumneavoastră acum să facem lucrul acesta împreună, dar închideți ochii când vă puneți la culcare, puteți să faceți asta și ești atent la respirația ta, da? Fără să te forțezi, nu trebuie să numeri, să inspiri, să expiri, pur și simplu ești atent la cum aduci aer în tine, la cum scoți aerul și adu în lumina minții tale, cu ochii închiși ca să nu ne distragă alte aspecte, atenția. Și adu o persoană, adu un obiect, adu un aspect al vieții tale pentru care aduci mulțumire. Asta înseamnă apreciere. Și mă gândesc, pot să mă gândesc la părinții mei, cât de minunați au fost și sunt și fără ei eu nu mai eram. Și singurele ființe de pe pământul acesta, 3 zile la rând am dezbătut subiectul acesta pe TikTok. Deci, singurele ființe care, dintre alte oportunități, posibilități, și-au asumat ca ele să mă aibă în creștere și să mă educe și să fie părinții mei pentru totdeauna în această viață. Păi nu sunt eu onorată de acest privilegiu? Nu? Sunt. Dar nu sunt eu onorată dacă mă gândesc la oameni cheie din viața mea care mi-au schimbat destinul, care m-au ajutat ca niște îngeri, care fără ei eu nu eram ce sunt astăzi și aduc în prim plan și le binecuvintez bunătatea și iubirea și tot ce au dat din timpul lor, din energia lor,
din bunătatea lor și eu real am acești oameni. Deci știți că în viața mea sunt oameni pe care nici nu știu cum îi cheamă, dar mi-au schimbat viața, au înfrumusețat viața, au fost, Dumnezeu i-a trimis ca niște îngeri pentru foarte puțin timp, o interacțiune, nici nu știu cum îi cheamă. Și mi-au schimbat destinul. Și cred în asta că am trăit și oameni care au venit pentru mai mult, pentru mai puțin timp și mi-au schimbat viața, au înfrumusețat-o, au dus atâta bucurie în viața mea și atâta bine și sunt absolut recunoscătoare. Dar sunt recunoscătoare pentru țara aceasta minunată, pentru pace, pentru toate aceste tehnologii, pentru toate aceste oportunități. Numai dacă mă gândesc, mă ia așa o bucurie în inimă și o căldură extraordinară. Deci simt realmente, literalmente simt ceea ce spun când îmi manifest așa recunoștința și simt că trăiesc cu toată ființa mea acest moment de recunoștință atunci când conștient aduc un aspect real al vieții mele de până acum care m-a ajutat, real, un adevăr. Și atunci, și de multe ori, aspecte pe care ani le-am văzut negative sau perioade lungi am văzut acele aspecte negative, le aduc ca mari motive de recunoștință acum, pentru că văd lucrurile diferit, pentru că am înțeles binecuvântarea din spatele provocării care a fost o perioadă mai lungă sau mai scurtă de timp și acum aduc recunoștința acelei întâmplări din viața mea pentru că mi-a schimbat destinul și așa mai departe. Ok. Nu ne oprim aici pentru că mai avem încă un aspect prin care ne putem cultiva recunoștința, un aspect foarte important. Ce credeți? Oare intuiește cineva ce fel de recunoștință să mai aducem noi în viața noastră? Și dacă nu scrieți, știu că unii dintre dumneavoastră vă gândiți la asta și da, aveți dreptate, este recunoștința față de tine, față de propria persoană, cât de frumos. Oare mulți dintre noi avem această recunoștință? Cu siguranță nu, pentru că atunci psihologii n-ar mai avea treabă și nici coachii, și nici terapeuții, și nici psihoterapeuții, și nici mulți profesori, și nici mulți mentori și așa mai departe. Da? Dacă noi am fi toți recunoscători față de noi, acesta este un aspect pentru care oamenii iată caută ajutor. Nu că ar conștientiza acest aspect, de aici alte aspecte, dar de fapt rezolvarea ar fi în recunoștința față de tine și să te vezi, să te apreciezi și așa mai departe. Să vă placă foarte mult ce să spunem acum. În primul rând, apreciază, om frumos care te uiți acum la acest material, că ai reușit în această viață, ce ai reușit tu să faci și mai mult decât atât, că ai trecut prin atâtea greutăți. Pentru că orice reușită a venit la pachet și cu greutate și cu provocări și așa mai departe, chin, suferință, stres, etc. de multe ori și boală. Și atunci tu ai reușit să faci multe lucruri. Apreciază-te pentru... Cu siguranță aici se uită în general oamenii adulți. Sunt și adolescenții, știu că am câteva fane din rândul adolescentelor, dar indiferent de vârstă, am făcut lucruri, facem lucruri grozave de când ne naștem pe pământ și când începem să mergem, da? Atunci nu știm noi să ne dăm seama de acest lucru, să ne apreciem, dar cu siguranță copiii instinctual fac asta. Ați văzut când citesc bucuria pe chipul părintelui, ei nu au acest discernământ, dar tu îi răspunzi, da? Îi validezi lucrul bun pe care l-a făcut și atunci, dacă te vede copilul pe tine fericit că a făcut câțiva pași, se întoarce spre tine și tu ești fericit, fericită și aplauzi eventual, se bucură și el, aplaudă și copilul, nu? Deci, iată, și el își aduce recunoștință prin ajutorul tău pentru ceea ce a reușit să facă, se bucură și el. Deci, iată, putem să fim recunoscători de la o vârstă cât de fragedă.
Și mai departe, oferă-ți validare. Și aici mi-am spus eu așa, dumneavoastră puneți evident persoana dumneavoastră, dar spuneți așa: îți mulțumesc în cazul meu, Laura, că ai rezistat în momentele cele mai grele sau în momente foarte grele. Îți mulțumesc și eu fac asta pentru că de asta vă spun dumneavoastră că fac ceea ce vă spun. Mă uit de multe ori în oglindă, știți că eu am rutina mea cu răsfățul meu de zi de seară, dar mai ales seara am mai mult timp și atunci când îmi fac ședința cu aparatul meu facial, mă uit în ochii mei și când mă dau cu cremă, așa îmi place să mă masez și mă uit în ochii mei și mi-apreciez trăsăturile și fața și sănătatea pielii și mă uit în ochii mei și mă uit cu iubire, mă uit cu foarte multă iubire pentru că și Laura a trecut prin multe experiențe și Laura a fost cea care a fost puternică, a căzut, s-a ridicat, a mers mai departe, a plâns, a suferit și a șters lacrimile, a mers mai departe. Toată lumea a trecut prin asta. Nu există om care să nu fi trecut. Să-mi spună mie vreunul dintre dumneavoastră că n-ați plâns niciodată, că n-ați fost supărați, nemulțumiți, trădați, chinuiți, fără speranță, cu siguranță. Nu există. Poți să faci tu parte din familia celui mai bogat șeic din lumea aceasta, vei avea provocările tale, pentru că altfel nu vei evolua, nu vei crește. Și atunci te uiți cu iubire în ochii tăi, în sufletul tău și îți mulțumești și zici: Doamne, acolo era cât pe ce să renunți, nu mai puteai, erai foarte tânără, nu aveai mintea de acum și ai avut puterea și inteligența și tăria să mergi mai departe. Îți mulțumesc, Laura, de acum nu știu câți ani, îți mulțumesc, Laura, copilului, Laura și așa mai departe. Și dumneavoastră vă mulțumiți. Vă uitați în oglindă și asigurați-vă copilul de 5 ani, de 10 ani, nu știu cum vă amintiți de dumneavoastră, că sigur ați avut atunci gânduri, frici, neplăceri, temeri, dar acum sunteți în siguranță și asigurați copilul din dumneavoastră că sunteți bine, că sunteți liniștită, că sunteți sănătoasă, că sunteți fericită, că sunteți așa cum sunteți, dar cu recunoștință, că despre asta vorbim. Mai departe, întrebări de reflexie și îmi plac atât de mult. Dacă vreți să-mi răspundeți, mă rog, să lăsați așa ca un feedback. De pildă, pentru ce sunt recunoscător astăzi? Eu sunt recunoscătoare, iată, pentru privilegiul acesta fabulos de a avea rețele de socializare, de a comunica între noi, de a ne vedea, de a putea să-mi fac această misiune pe care o simte sufletul meu. Și vedeți, este o oră destul de târzie, dar când faci ce place sufletului tău, nici nu obosești. Dacă mă credeți că astăzi nu am mâncat absolut nimic, am și vrut la un moment dat să mănânc, dar apoi am zis: lasă că țin post până la ora 8, decât am băut cafea și atât. N-am mâncat absolut nimic, dar am și uitat că n-am mâncat. Eu, de drag, eu m-am documentat, am citit, am studiat, sunt aspecte citite de mult timp și sunt aspecte trecute acum, așa, în prim plan, ca să mă documentez, că sunt foarte pregătită când fac aceste materiale și nu mi-a fost foame. Acum, dacă mă gândesc că n-am mâncat, dar am uitat efectiv, corpul meu n-a simțit asta pentru că am făcut ce am făcut cu plăcere. Dar dacă trebuia să merg nu știu unde, să fac nu știu ce muncă care nu mi-ar fi plăcut, mi-aș fi adus aminte că nici n-am mâncat, că sunt obosită, poate, că nu știu ce stări mai am și cu siguranță nu era cu plăcere, dar când faci cu plăcere, sufletul tău este în extaz. Așa că da, sunt recunoscătoare pentru absolut tot și totul este bun, nimic nu este rău dacă știm cum să folosim fiecare lucru în parte. Mai departe, foarte frumos ce urmează acum să vă spun, întrebări de reflexie, da? Cui nu i-am mulțumit niciodată?
Deci cui nu i-am mulțumit niciodată și omul acela merită ca eu să-i mulțumesc. Și de asemenea, cui nu i-am mulțumit, dar acel om a contat semnificativ în viața mea. Chiar dacă nu mai este acum în prim planul vieții mele, nu mai ținem legătura, poate n-am mai vorbit de mult timp, poate de ani de zile, dar ar fi frumos să mulțumim la un om cu care n-am mai vorbit de ani de zile și un om important pentru noi, chiar și unui învățător să-i trimiți un mesaj, chiar, nu știu, la un om care a făcut ceva pentru tine, familiei tale, nu știu, rudelor și așa mai departe, prietenilor, unui coleg care te-a lăsat să copiezi când erai în clasa, nu știu în ce clasă sau la facultate, la un examen și n-ai avut restanță datorită acelui coleg. Da, și să-i mulțumești. Dar câte aspecte, câți oameni nu sunt care merită real să-i mulțumim, care, da, așa cum mi-am notat eu aici, au contat în viața noastră și prin acei oameni ne-am descoperit, prin acei oameni am evoluat, am avut ancore, am avut repere, am avut modele, am avut ajutor, am avut bunătate, am avut înțelegere, susținere. Și nu am mulțumit. Sau dacă am făcut-o cine știe când, s-a așternut praful peste acea mulțumire, că viața a venit cu altele și adu în prim plan această conștientizare. Uită-te la viața ta și uită-te cine ești tu acum, cine erai tu acum 5 ani, cine erai tu acum 10 ani, care sunt oamenii fără de care tu nu erai unde ești și care au contribuit cel mai mult la ceea ce ești tu astăzi, dar fără de care tu nu erai, fără ajutorul, susținerea, ghidarea acelui om. Care este omul acela? Este mama ta, este soțul tău, este fratele, colegul, colega, etc. Cine este omul acela? Fără de care nu ajungeai unde ai ajuns, nu gândeai cum gândești, nu erai cine ești, care te-a pus pe plus valoare din toate punctele de vedere. Când ai mulțumit ultima dată sau ei recunoscut acest adevăr vreodată, e important să facem asta și mi se pare un exercițiu fantastic. V-am spus, în viața mea sunt acești oameni, unii nu mai sunt, care mi-au făcut un bine fantastic, mi-au schimbat destinul prin binele pe care mi l-au făcut. Dar când mă duc la biserică, mă gândesc la ei, nu sunt din familia mea, sunt oameni străini, am interacționat poate pentru foarte puțin timp, dar sunt foarte recunoscătoare și să știți că nu știu cum îi cheamă pe toți, cu nume, prenume, dar le mulțumesc și onorez la nivel de suflet și Dumnezeu știe pentru cine e mulțumirea. Dar sunt oameni care au adus schimbare deosebită vieții mele, care trăiesc, suntem contemporani și Dumnezeu a lucrat prin ei. Chiar dacă nu ținem legătura, eu îi aduc în mintea mea, în recunoștința mea. Chiar aseară, mi-am amintit, deschid o paranteză, eu sunt într-un business foarte frumos de foarte mulți ani și lucrând în învățământ am venit aici printr-o învățătoare care m-a învățat începuturile în acest business. Ea a stat foarte puțin în acest business, dar iată, au trecut aproape 9 ani de zile și eu mă gândesc cu recunoștință la acel suflet și mulțumesc și ori de câte ori am ocazia să îi pronunț și numele și o să spun și acum, o cheamă Carmen. Deci eu îi sunt foarte recunoscătoare acelui om, cât a fost în viața mea, a fost înger pentru mine și binele a rămas, de acolo s-a construit și sunt foarte recunoscătoare multor oameni, dar am dat un exemplu ca seară mă gândeam la acest suflet minunat pentru mine. Și sunt atât de mulți oameni care, v-am spus, m-au ajutat foarte mult și sunt foarte recunoscătoare. Da, poate medici, da, poate oameni care chiar au avut un rol deosebit de important. Și iată, îi avem, toți avem acești oameni cărora să le mulțumim, dar
am făcut asta sau facem asta, poate nu mai sunt, nu mai ținem legătura, dar măcar la nivel de suflet, sau să facem gesturi care să le arate această apreciere și e important și pentru noi și pentru lumea aceasta să fie mai bună, dar în primul rând pentru noi. Dar evident, tot ce facem pentru noi se impactează și în jur și facem bine la tot universul. Și am încheiat povestea noastră din această seară, care s-a numit Recunoștința, dar nu încheiem până nu facem o scurtă recapitulare. Deci, ia să vă ascult. Ce înseamnă recunoștința, dragilor? Ce ați reținut? Ce puteți să împărtășiți aici? Glumesc, bineînțeles. Recunoștința este o alegere zilnică, un antrenament al minții. Da? Am dat o altă definiție, așa ca o recapitulare. Deci, alegere, adică un act conștient. O să vină vremea când recunoștința pentru mulți dintre noi o să fie de la sine, pentru că se sedimentează în subconștient, în inconștient, dar până o integrăm, o aducem conștient în viața noastră în fiecare zi și, da, reprezintă un antrenament mental. De asemenea, vă încurajez să faceți exercițiile pe care vi le-am propus, să le faceți în fiecare zi și să vedeți cum ar fi după o săptămână. Și de asemenea, dacă v-a plăcut acest material și sunteți recunoscători timpului pe care vi l-am acordat și energiei pe care v-am oferit-o, aștept cu drag un mesaj de mulțumesc, pentru că așa definim la prima vedere recunoștința. Când zicem mulțumesc, de fapt asta înseamnă recunoștința, să mulțumim, da? Să apreciem și dacă îmi lăsați acel mulțumesc, tema e făcută și învățată și bucuria mea va fi una deosebită. Și evident și eu o să vă mulțumesc și vă mulțumesc că ați fost alături de mine și încheiem cu un citat foarte frumos. Recunoștința nu ne face viața perfectă, dar o face mai clară, mai caldă și mai umană. Asta este recunoștința. V-am pupat, toate cele bune și să ne vedem cu bine data viitoare.